Trotuarele și străzile sparte din cauza lucrărilor din Deva au devenit o obișnuință pentru deveni. Bine că se face ceva, spun unii. Da, dar cum se face, se întreabă tot mai mulți. Și de parcă toate acestea nu erau de ajuns, în centrul Devei a apărut un munte de moloz, pământ și resturi de borduri sparte, abandonate de câteva săptămâni exact în zona cea mai circulată a orașului. Muntele de moloz a dat naștere la tot felul de speculații, așa că subiectul a fost criticat astăzi de consilieri în ședință de Consiliul Local al municipiului Deva. Toți devenii așteaptă finalizarea proiectelor și revenirea la o viață normală și liniștită, fără să mai facă slalom printre materiale de construcții, fără teama de a cădea în săpăturile nesemnalizate sau să-și rupă vreo mână sau picior. De încălțăminte distrusă nici nu mai încape vorba, iar urcatul în autobuzele locale a devenit o adevărată aventură. Însă, muntele de moloz din centrul Devei, ce tot crește în loc să scadă, a stârnit o mulțime de critici. Administrația locală face ceea ce poate, adică emite notificări, noi promisiuni și mai recunoaște din greșeli. Așa cum a spus doamna director, firma care execută lucrările are contracte cu firme specializate pentru a depozita deșeurile respective. Noi am agreat taci și mi-asum asta să depoziteze molos temporar acolo pentru ca lucrările să meargă repede, să nu stăm după transportul molozului, să poate să procedeze la realizarea infrastructurii, la turnarea betonului, la placare cu dale, pentru că este și în interesul nostru al administrației publice și în interesul devenilor, pentru că lucrarea aia trebuie finalizată. Și așa cum a spus doamna director, în perioada următoare va fi ridicat și molozul acela și firma constructoare îl va preda firmelor cu care are contract. Dacă primăria nu ar fi fost indulgentă cu constructorul și nu ar fi agreat tacit depunerea molozului în buricul târgului, muntele de deșeuri din construcții nu ar fi apărut. Dacă zvonurile potrivit cărora constructorul nu mai are bani să plătească depozitarea deșeurilor, atunci muntele de moloz va continua să crească, nu să dispară, așa cum promite administratorul public al Devei.